tuturor, eu sunt Robert și bine m-am regăsit la un episod. Astăzi ne vom juca Minecraft și vom face un challenge fără să ne luăm damage. Așa se va numi și lumea. Să scriem repede aici. Să ne luăm damage. O nume de survival normal. Infinity, seed-ul nu contează. Și intrăm în această lume. Ok. Se creează lumea. Să vedem unde vom ajunge. What? Nu. Ne. Fix într-un pom. Credeam că o să ne luăm HP. Dar eram bine poziționați în acest pom. Bun. Mergem aici. Și luăm niște lemn ca pe orice lume. Ok. Acum să ieșim de aici din copăcel. Credeam că acolo să termina videoul. Nu. Va trebui să stăm cu shift-ul să nu cădem pe aici. Că atât ne trebuia să se încheie videoul deja. Da, și poate vine acum un creeper, ne bubuie și aia a fost video. Suntem ceva gen hardcore. Aud o oaie. Bun. Facem rost de lună. Avem mâncare, ceea ce e bine. Dar aș vrea să mai găsesc o oaie. Un cave. What? Ce s-a auzit? Cred că așa a făcut porcul. De ciudat. Cot. Ok, să ne prelucrăm și noi acest lemn și să ne facem o bază. Pam. Facem un crafting table, niște stick-uri. Am auzit un Enderman. Oh god, aud un Enderman. Oh god. Deci trebuie să ne uităm în jos. Uite. Aoleu. Lasă-mă în pace, boss. Lasă-mă în pace. Nu vreau să-ți fac nimic. Fratelo. Facem un pickaxe. Și atât. Ia să facem și noi puțină ordine. Pam. Bă, lemnul îmi trebuie. Bun. X. N-am făcut un topor, gad. Bam. Mai facem niște sticuri. O să îl băgăm aici. Bam. Un topor. Luăm astea, facem și o lopată și aia e. Zic că suntem pregătiți acum. Știu că o regulă zice să nu-ți faci toate uneltele din lemn, dar ce contează, le folosim pe astea. Acum nu mă duc direct la minat. Vreau să iau mult lemn. Că am vreo
un steak. Un steak. Cred că, da, cred că va ajunge un steak. Bun. Ce are, bă? Iar aud acel Enderman. Ocean Spider. Stai, băiatul meu, cu minte. Nu! Nu da în mine. Mort. Frumos. Ok. Iron. Hello. Hai să... Oh my god, ce creepy este că a băgat muzica lui Herobrine în acest joc și e atât de creepy când auzi dintr-o dată o muzică ciudată. Sau de dintr-o dată. Zici că te uiți la Scooby-Doo și când văd o fantomă. Pix așa face. Hai să ne luăm și acel iron. Bam. Ok. Mai bine. Luăm și ironul acesta. Și chestia asta roșie. Ca să ne facem o casă cât mai faină. Așa, luăm puținică de asta. Sparg cu pickaxe-ul de lemn ca să-l rupem. Să-l terminăm și după o să începem să săpăm ca lumea. Ok, n-am coal, asta nu e bine. Dacă aș găsi niște coal ar fi perfect. Ok, se aude un zombie, se aude un zombie. Oh, iar muzica aia, lasă-mă în pace cu muzica ta. Ok. Și hai să mai strângem lemn. Ne vedem după ce am strâns puțin lemn, fiindcă nu ne facem o casă micuță. Ok, s-a dus și toporul. Să vedem cât lemn am luat. Am luat 42 de bucăți cu puțin de la tăiat. Fără așa, e destul de bun. Dar acum să găsim mina unde ne-am lăsat noi crafting table-ul. Asta era? Bă, mă, lași, nu era asta. Oh, câte mine sunt pe aici. Unde-i, bă? Un bloc de dirt fix pe un copac. Ciudățenie. Putem să ies pe aici așa. Oh my god, mai trebuie o bucată de lună asta să dăm mai tare. Poate aud și eu ceva. Oh, asta nu vreau să aud. Să aud un spider și am auzit porcușorul ăla. Fain. Bun, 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 bun. Am lemn, am lemn. Fă repede un crafting table. Un crafting table. Bun, bun, bun. Pune-l jos. Bam. Și fă repede un pat. Și ne culcăm. Oh, yeah. Bun. Acum, hai să ne apucăm de căsoaia noastră.
Ok, deci nu-mi place deloc terenul ăsta aici. Vreau să-mi fac și mai multe stick-uri și îmi fac și un topor nou. Bun. Și nu prea îmi place zona asta. Hai să găsim și noi o câmpie, ceva. Poate găsim și un sat. Nu știi. Haideți să căutăm. Și dacă vreți să mai vedeți challenge-uri la mine pe canal, nu uitați să apăsați butonul de like și să activați clopoțelul și să vă abonați. E totul gratis. Și... Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Ce muzică. Oh my god. Pe așa o să las jocul pe mut. Parcă oprisem muzica din setări. Văd aici și o mlaștină. Hai să vedem dacă facem ceva cu aceste ciupercuțe. Bă, e frumoasă zona asta, avem și văcuțe. E tot ce vrei. Avem și oițe dacă ni se sparge patul. Bă, e perfectă zona asta. Uite aici, chiar aici o să ne facem. Hai să mai nivelăm puțin. Luăm de aici puțin pământ. Ok. Am puțin pământ, adică toată chestiunea asta unde stă oaia asta. Să mai facem și noi mai mare locul unde o să facem casa. Acolo în jos nu vreau să sap. Bun. Ok. Aici mai am două bucăți. Bun. Și acum hai să facem. Bun. Bam, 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 bam. Nouă. Mai avem 5 bucățele. Păi cred că fix câte o jumătate îmi cred. De fapt știi ceva? Bam. Și bam. Și facem aici. Ok, la fix. Și aici jos cred că voi vrea să fac căsuța noastră. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Și mai trebuie puțin lemn de asta. Bam. Aici ar veni. 1, 2. Hai să spargem acest copac. Avem și floarea soarelui. Bam. Dăm click o dată pe el să se curețe de coajă. Și o să-mi ajungă. Chiar o să mai îmi rămână. Bum. Și aici încă o dată 1, 2, 3. 3, ok. Și la intrare voi vrea să pun așa. Ok, și acum să luăm... Mai facem un steak. Ok. Și restul ținem aici și facem așa. Mam. E o căsuță destul de mare. Bam, bam. Deci, bam, bam. Și bam,
Mai punem unul jos. Să-l facem la fel. Bum. Facem așa. Și aici va fi intrarea. 2 aici. Și 2 aici. Perfect. Așa va arăta intrarea. Bam. Și hai să ne apucăm de căsuță. De pereții căsuței. Bam. Aici va veni un gemuleț. Și aici la fel. Ok. Și vreau să fac slaburi pentru tavan. Unde sunt? Uite aici. 24 de slaburi, știu că nu mi-ajung, dar să nu facem prea multe. Dacă mai am nevoie, mai fac. Oricum, clar o să mai am nevoie. Pam. Poc, poc, poc. Pam. Și mai îmi trebuie pentru 2 rânduri. Adică 6 ori 2 egal cu 12, adică îmi trebuie 12 bucăți. Adică cam atât. Bam. Pum. Forță pe matematică. Și acum trebuie să luăm niște nisip. Avem aici și niște treste de zahăr, ne ajută pentru hârtie, pentru enchantment table. Și hai să mai săpăm pe aici. Bum. Ok. Am luat 9 bucățele, haideți să mai luăm puțin. Bam, bam. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Și este ok. Cred. Sper că o să mai ajungă și uitați și căsuța noastră. Și trebuie să facem o mină. Facem aici. Așa. Bam, bam. Și, na. Facem un chest. Să ne punem lucrușoarele în el. Închide ușa. Bun. Și să luăm aici chestul. Bam, intrăm. Băgăm tot în el și aia a fost. Hai, bagă și ăsta. Ironul cel mai important. Bam, bam. Ok, cam atât a fost cu episodul de astăzi. Ne vedem data viitoare. Stai așa.